O emoție reprimată este o emoție pe care ai simțit-o, dar ai ascuns-o și nu ai lăsat-o să iasă la suprafață. Se întâmplă când nu te-ai simțit în siguranță să o arăți și ai învățat să o ții în tine. O înțelegi atunci când îi permiți să fie, când o simți și recunoști că de fapt asta tu simți, asta este nevoia ta și o lași jos în acel moment când îi permiți să fie. Nu mai lupți cu ea. Dacă o emoție reprimată rămâne blocată în corp, ea poate apărea mai târziu sub formă de tensiune, oboseală sau o păsare interioară. Lecția este că tot ceea ce simți în interiorul tău nu trebuie să fie îngropat, ci trebuie de trăit și să o lași pur și simplu să treacă, să înțelegi care este nevoia din spate și să-i permiți doar să fie.